pentru că cea mai scumpă ființă pentru mine, mama, a murit. Nu are cine să-mi șteargă ochii lăcrimați, să mă mângâie, să mă iubească, pentru că în ochii mamei viitoare sunt ca un ghimbe. Singurul meu prieten adevărat e patrobul, un cățel care mă mângâie cu lăbuțele atunci când sunt supărată. Of, am fost bătută și ieri, și azi, în fiecare zi. Eu nu mai stau aici, mă duc la bunicii mei.